Bună ziua! Mă numesc Toader Lucian, vin din România și am venit la clinica Dent Bull la recomandarea unor prieteni care au fost foarte satisfăcuți pentru serviciile care au fost efectuate aici, ceea ce pot spune și eu. Mulțumesc din suflet echipei Dent Bull pentru empatie și pentru tot ce au făcut ca să îmi redau din nou zâmbetul. Mulțumesc din suflet!